Vă salut, dragi privitori! Bine v-am regăsit la cea de-a 76-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Suntem la Chișinău, sunt Ana Guțu, profesor universitar și astăzi vă propun să discutăm despre ce se mai întâmplă în plan internațional, dar și în plan regional, în Republica Moldova mai cu seamă. Toată lumea în ultimile 7 zile probabil discută intens despre ceea ce a anunțat Trump în raport cu Rusia și cu Ucraina, pentru că acest anunț era așteptat în calitate de o schimbare de paradigmă vis-a-vis de Rusia. Trump, chipurile, s-ar fi supărat pe Putin pentru că l-a tot sunat de mai multe ori și de fiecare dată când îl suna, de fapt în aceeași noapte, Putin începea să bombardeze Abitir, și mai Abitir, Kievul și alte orașe din Ucraina și uite că în interiorul republicanilor, probabil așa mă gândesc eu și aflăm și din surse deschise de pe internet, sunt foarte multe în diferite limbi, că aripa anti-Putin, anti-Rusia din interiorul Partidului Republican a câștigat cumva teren în fața lui Trump și Trump în sfârșit a decis să facă ceva în raport cu această Rusie care nici de cum nu dorește să accepte planul de pace, iar din câte știm noi, Trump își dorește foarte mult premiul Nobel pentru pace și el este considerat drept un mare pacifist. El se consideră că a soluționat problema conflictului între India și Pakistan, că el a fost cel care a pus punct conflictului între Israel și Iran, pentru că a ridicat avioanele americane de la sol și a bombardat țintele strategice unde se presupune că iranienii îmbogățeau uraniul. Și acum a rămas acest război între Rusia și Ucraina, pe care Trump și-l dorește ca el să se termine și probabil că dacă și-a formulat acest scop, consideră că va merita și va fi neapărat distins cu premiul Nobel pentru pace. Doar că să nu ne amăgim și să înțelegem foarte bine că exemplul conflictului între Israel și Iran nu înseamnă sau nu poate fi pus pe același cântar, pe același talger cu războiul de agresiune a Rusiei împotriva Ucrainei. Și să știți că Trump își dorește ca acest război să se termine, nu de aceea că brusc peste noapte a devenit un mare susținător al Ucrainei. Nu, nici de cum. El continuă să fie încântat de Putin. Apropo, în discursul său, atunci când a anunțat răgazul de 50 de zile pentru regimul de la Kremlin și faptul că va furniza arme noi țărilor membre NATO, iar acestea vor livra armament în Ucraina, Trump așa și nu l-a numit pe Putin criminal de război. El a spus că nu, Putin nu este criminal de război, dar este un tip tare. Astea sunt metaforele sau epitetele preferate ale lui Trump. E un tip tare. Păi dacă ăsta nu e criminal de război, care omoară, ucide civili, care își trimite carnea de tun acolo în Ucraina ca să facă prăpăd, dezastru, dacă el nu este criminal de război, atunci îmi pare foarte rău pentru această poziție a lui Trump. Trump totuși rămâne a fi președintele celei mai puternice țări din lume. Și acum să ne întrebăm și să încercăm să apreciem acest răgaz de 50 de zile pe care Trump l-a dat Rusiei, pe de o parte, și furnizarea de armament către Ucraina prin NATO. Trump, înainte de a vorbi despre cele 50 de zile pe care le-a acordat Kremlinul, să ne amintim că Trump a acordat 60 de zile Iranului pentru a semna acordul nuclear, a renoi acordul nuclear cu Statele Unite. Iranul n-a făcut acest lucru și puțină lume știe că exact la 61 de zi, cea de-a 61-a zi, Israelul a început să bombardeze Iranul. La a 61-a zi.
După care, desigur că Trump, care vorbea despre 2 săptămâni și așa mai departe, a îndrăznit și a ridicat avioanele, a ordonat ca avioanele americane să se ridice deasupra Iranului și să bombardeze cu niște bombe pe care le are doar Statele Unite, le au doar Statele Unite ale Americii în arsenalul lor, bombele care sunt capabile să ajungă bunchere la o adâncime de 60-70 de metri. Acum toată lumea se întreabă ce va fi la 51 de zi, cea de-a 51-a zi, ce se va întâmpla după ce cele 50 de zile se vor scurge. Să știți că senatorul american republican Lindsey Graham, care este foarte pro-ucrainean și care este autorul, împreună cu senatorul democrat Blumenthal, autorul proiectului de lege prin care Statele Unite ar introduce sancțiuni de 500% împotriva companiilor care importă petrol rusesc, deci companiilor terțe și așa mai departe. Graham i-a sfătuit pe cei care se întreabă ce se va întâmpla la cea de-a 51-a zi să discute cu Ayatollahul Khamenei. Deci noi știm că în războiul de 12 zile între Iran și Israel, ambele părți și-au revendicat victoria. Desigur, în cazul războiului de agresiune a Rusiei împotriva Ucrainei, nu cred că se poate sfârși așa cum s-a întâmplat în războiul de 12 zile între Israel și Iran, pentru că Iranul nu avea armă nucleară, iar Rusia este, după America sau împreună cu Statele Unite ale Americii, țara care are cel mai mare arsenal de focoase nucleare. De ce această precauție pentru Trump, pe de o parte? Pe de altă parte, Trump totuși se pare că a acceptat rolul de mediator al Rusiei în discuțiile Statelor Unite cu Iranul, pentru că regimul de la Kremlin s-a oferit să influențeze conducerea Iranului pentru a semna acordul nuclear cu Statele Unite ale Americii. Iar pentru Ucraina, deci Trump a anunțat că a început furnizarea armamentului nou către statele membre ale NATO în valoare de 10 miliarde de dolari americani, iar statele membre NATO se angajează să furnizeze Ucrainei armamentul lor. Înțelegeți? Nu este vorba de armamentul nou american să ajungă în Ucraina, nu. Din păcate, Trump n-a decis acest lucru. În plus, Trump a anunțat că, de fapt, el așteaptă, nu că așteaptă, dealul sau înțelegerea aceasta comercială este următoarea. Uniunea Europeană va plăti pentru acest armament, pentru că este vorba de armament foarte sofisticat, de cea mai nouă generație, produs în Statele Unite ale Americii, și statele membre NATO vor avea posibilitatea să-și înnoiască arsenalele lor, iar arsenalele vechi, inclusiv sistemele de apărare antiaeriană Patriot, vor fi transportate către Ucraina. Oricum, echipa Zelensky consideră că este o decizie foarte bună, pentru că Ucraina de mult a înțeles că salvarea ei se află în propriile sale mâini, dar deja faptul că administrația Trump II a acceptat ca Ucraina să primească armament pentru a se apăra. Trump a numit cifra 17 vorbind despre sistemele de apărare antiaeriană Patriot. Nu este clar dacă este vorba de rachete sau de baterii sau de camioane. Trebuie să știți că un sistem Patriot împreună cu este constituit din baterii, din rachete și din camioane, fiindcă unele din camioane sunt cele care lansează, altele duc instalația și așa mai departe. Deci e nevoie de 6 camioane pentru fiecare sistem, deci dacă ar fi să împărțim 17 la 6, cam reiese că 3 sisteme Patriot și deja este foarte mult, a spus Zelensky, deci ucrainenii sunt mulțumiți de această decizie, ei nici nu se mai așteaptă că Statele Unite să le furnizeze gratuit armament, ei sunt mulțumiți că pot să și-l cumpere și, apropo, eu cred că diplomația ucraineană și-a făcut cu brio datoria în discuțiile sale cu administrația Trump II. Vor fi produse și drone împreună cu americanii. Apropo, industria de producție a dronelor ucraineană este una de vârf și multe țări europene, dar iată și Statele Unite ale Americii, își doresc să
producă drone în conformitate cu tradițiile, nu zic cu standarde, cu tradițiile inginerești ucrainene și asta este foarte bine. Astfel, Trump îi crește ratingul, apropo, pentru că, în sfârșit, este lăudat de instituțiile media din Statele Unite ale Americii, că, în sfârșit, Trump a luat o decizie pro-Ucraina și anti-Putin. Totodată, Statele Unite nu vor cheltui niciun cent pentru înarmarea Ucrainei. Industria de apărare a Statelor Unite ale Americii va lucra la toate turațiile și sunt foarte mulțumiți, fiindcă noi știm că în spatele fiecărui președinte american stau neapărat lobiștii din industria de apărare, eu aș spune industria de război, pentru că astăzi așa trebuie numită această industrie. Și americanii sunt mulțumiți, Ucraina este mulțumită că nu este abandonată de Statele Unite ale Americii, Europa își va înnoi arsenalul și astfel toată lumea ar trebui să fie mulțumită. Este adevărat că nu toate țările europene au acceptat să cumpere armament de la americani, Franța de exemplu, și aici vorbim despre patriotismul militar și suveranitatea militară europeană. Noi știm că Emmanuel Macron de mult a spus că va pune accentul pe economia militară a țării și vrea ca armamentele să fie produse pe teritoriul european, dar există și țări europene care au acceptat acest deal cu Trump și deja sistemele Patriot degrabă vor ajunge în Ucraina. Este o chestiune de câteva zile, poate câteva săptămâni. Noi vedem o coaliție militară foarte strânsă care se formează între Franța, Germania și Marea Britanie. Friedrich Merz, cancelarul Germaniei, și-a propus ca armata germană să devină cea mai puternică din Europa și el a declarat și altceva, a spus, deci nu el, Pistorius, ministrul apărării german, a spus că soldații germani sunt gata să lupte pe sol rusesc. Și să știți că este poate de vreme să sperăm că Rusia va fi învinsă definitiv în acest război, dar Rusia cu siguranță nu va reporta victorie în acest război pe care tot ea l-a început împotriva Ucrainei, împotriva civilizației. Este un război civilizațional împotriva libertăților noastre, împotriva democrației, a distrus sistemul de drept internațional, a crezut că Trump îi va tolera toate mișmașurile și toată brambureala de care dă dovadă Rusia la negocierele de la Istanbul, de exemplu, dar asta nu se va întâmpla cu siguranță, pentru că Trump a fost rănit în amorul său propriu și el chiar a spus în luarea sa de cuvânt de luni că președinții anteriori au fost amăgiți de Putin, și Bush, și Clinton, și Obama, și Biden, dar el nu se va lăsa amăgit, să sperăm că nu, chiar dacă după fiecare discuție cu pretinsul Putin la telefon, Rusia bombarda și mai ebitir Kievul, bombarda și mai ebitir toate orașele, țintele civile din Ucraina. E o tragedie, un dezastru ce se petrece astăzi în Ucraina. Este națiunea care este sacrificată în acest război al secolului 21 și eu cred că în rezultatul acestui război nu știu dacă va fi curând reconciliere. În primul rând, nici războiul nu pare să se termine prea repede, pentru că Rusia mai are, în pofida sancțiunilor, mai are de unde înrola carne de tun în primul rând și prin sărăcirea propriului său popor, care la 85% este alcoolizat, un popor care nu se revoltă, un popor care nu reprezintă un subiect social, un popor care nu este în stare să înțeleagă ce se petrece în propria lui țară, un popor care acceptă să trăiască în sărăcie fără bani și să se zbată în această mizerie în care se zbat rușii în întreaga Rusie. Deci nu vorbim despre orașele mari, Moscova și Sankt Petersburg, pentru că aceste orașe nu înseamnă Rusia. Dar cu siguranță acest război va duce la destrămarea Rusiei, pentru că asta s-a întâmplat cu Uniunea Sovietică și cea de-a doua etapă urma să se întâmple și cu Rusia. Probabil că războiul va duce anume acest război va duce la demantelarea
Imperiului Rusesc, un imperiu al răului și spun acest lucru nu prin a manifesta ura față de ruși, cu toate că, la ora actuală, ura față de ruși, față de Rusia, este o stare emotivă, emoțională, normală. Este o normalitate să nu accepti ceea ce face Rusia în Ucraina, să nu accepti faptul că amenință toată lumea cu arma nucleară pe care i-a luat-o de la Ucraina în 1994, atunci când a semnat faimoasele convenții de la Budapesta și rușii și americanii s-au angajat să fie garanția securității Ucrainei, dar n-au făcut-o, ci dimpotrivă Rusia a pornit război mișelesc împotriva Ucrainei pentru teritoriu, pentru a distruge în genere Ucraina, statalitatea, națiunea ucraineană, pentru a șterge de pe suprafața pământului, în general noțiunea că există o așa națiune slavă cum sunt ucrainenii. Deci rușii utilizează arma nucleară pe care o au ei nu ca element de dezavoare nucleară, de apărare, de defensivă, ci ca element de ofensivă. Și eu cred că acea doctrină nucleară mondială care a existat până acum, precum că țara care are arma nucleară, de fapt, este un statut pentru a dezavua și pentru a se apăra de potențial dușmani. Acum, din păcate, Rusia contribuie la schimbarea radicală a acestei doctrine internaționale care vizează arma nucleară. Și această schimbare radicală va duce inevitabil la aceea că fiecare țară își va dori să aibă arma nucleară pentru a se apăra. Exemplul Ucrainei este cel mai elocvent. Ea a cedat arma nucleară și acum este pur și simplu batjocorită, nenorocită de acest război al rușilor. Și apropo, Iranul tot pentru asta își dorește arma nucleară. Iranul își dorește arma nucleară pentru că în filozofia existențială a Iranului este înscris că Iranul trebuie să distrugă Israelul și dacă își dorește arma nucleară este ca să distrugă Israelul, nu pentru a se apăra, pentru că Iranul nu are hotare cu țări nucleare care să-l amenințe, nimeni nu amenință Iranul. Deci revin la această idee că de acum încolo arma nucleară va servi drept un scop pentru foarte multe țări, pentru a-și asigura securitatea. Pentru că atunci când spui că ai armă nucleară, lumea se teme să intervină. Occidentul n-a intervenit în Rusia. Aduceți-vă aminte cât de greu a ajuns ajutorul în Ucraina. Mai întâi le trimiteau cărți și pansamente, ca astăzi să se ajungă să le fie furnizate tot felul de armamente, inclusiv rachete, dar oricum Ucraina, așa cum a spus-o și Zelenski și toți experții militarilor, miniștrilor, salvarea Ucrainei este în mâinile ucrainenilor. Ei sunt cei care fac tot ce acum la ora actuală produc 40% din armamentul militar de care au nevoie, dar Iulia Svăridinko, noua prim-ministră a Ucrainei, a spus că vă să zic că Ucraina vrea să ajungă la 50% de producție de armament pentru necesitățile în acest război și asta este scopul pentru care ucrainenii vor lucra. Ei au propria balistică și cu siguranță vom afla curând când această balistică va fi gata, pentru că să nu uităm, Trump l-a întrebat la telefon pe Zelenski de ce nu lovește Moscova și Sankt Petersburg. De ce nu lovește Moscova și Sankt Petersburg? Și Zelenski n-a tăgăduit să îi răspundă: dați-ne cu ce să lovim și noi vom lovi. Și în instituțiile media americane, în Washington Post, a fost strecurată o informație despre faptul că posibil că Statele Unite ale Americii vor furniza Tomahawk-uri, care sunt rachete cu rază de acțiune foarte lungă, către Ucraina. Desigur că după aia Pentagonul a dezmențit că nu este vorba despre asta, dar trebuie să știți un lucru. Informațiile care sunt strecurate în instituțiile media americane sunt unele instituții media care joacă rol de prezicător, dacă doriți, de anunț așa vizionar. Dacă despre asta se vorbește, înseamnă că către asta se va merge și ar fi bine să ne amintim de fraza lui Bertolt Brecht, care este un scriitor german, dramaturg german, care spunea că o armă afișată, atârnată, agățată pe perete,
deja indică asupra faptului că ea împușcă. Prin urmare, orice semnal trebuie luat în considerare. Dragi privitori, revenim în spațiul nostru românesc. Nicu Șordan s-a aflat în Germania astăzi cu o delegație și să știți că Nicu Șordan este cumva curtat de Germania și de Franța și este foarte bine pentru a fi invitat, dacă doriți, în clubul marilor decidenți din Uniunea Europeană. Eu până în prezent mă bucur enorm de mult că Nicu Șordan a câștigat aceste alegeri și sunt foarte mândră pentru România, pentru că alegerea lui Nicu Șordan în funcție de președinte a fost un gest de mare demnitate pentru noi românii. Am arătat că nu suntem atât de naivi și că nu suntem atât de înapoiați cum sunt cei care mai continuă să creadă în extrema, așa zisă, suveranistă, dar știți că în România aceste partide sunt niște caricaturi. Mă refer la partidul lui Simion, SOS, POT, vedeți cu ce se ocupă, e de o jenă și de o penibilitate indescriptibilă. Deci și în Germania, dragi privitori, Nicu Șordan a spus că el personal pledează pentru unirea Republicii Moldova cu România. Le-a spus nemților. Să știți că este foarte important că lucrul ăsta Nicu Șordan l-a spus în Germania, care s-a unit, da? Și a spus că în 2018 Parlamentul Reunit al României a dat o declarație politică prilejuită de 100 de ani de la Marea Unire din 1918, în care se spune foarte clar că România așteaptă Republica Moldova în brațele sale în momentul în care ea va decide. Dar, din păcate, în Republica Moldova opțiunea unionistă se ridică la 35-38% și nu există o masă critică în Republica Moldova care ar trimite în Parlamentul de la Chișinău unioniști. Acum să revenim la patimile și pasiunile electorale, pentru că vin alegerile parlamentare care vor avea loc la 28 septembrie acestui an. Vreau să constat un lucru important. Din păcate, în Republica Moldova, acest război hibrid informațional, propagandistic, politic pe care îl duce Rusia, este pe cale de a fi pierdut. Pentru că toți exponenții kremlinezi, și mă refer la stânga kremlineză, rusească, fascistă, se organizează disciplinat, fac blocuri, se înregistrează. Marea majoritate din ei au primit interdicții în țările Uniunii Europene Schengen, începând cu primarul de Chișinău și cu alți lideri politici. Nici nu vreau să-i numesc aici, fiindcă nu merită să le pronunț numele. Dar în Republica Moldova aceste personaje își continuă activitatea și teamă-mi este mie că ei vor ajunge deputați în Parlamentul Republicii Moldova. Să luăm un singur exemplu, deci 4 nume răsunătoare, da? Vladimir Voronin, Igor Dodon, Vasile Tarlev și Irina Vlah s-au unit într-un bloc electoral. Acum puneți numele așa pe hârtie, uitați-vă la ei și ce vedem? Vedem Partidul Comunist reloaded, refăcut. Dacă în 2009 eu, profesorul Ana Guțu, care am fost antrenată în politică activă pentru prima dată în viață, pentru o perioadă relativ scurtă de timp, 6 ani de zile, în 2009 am crezut că Partidul Comunist și-a terminat istoria în Republica Moldova prin faptul că nu a obținut majoritatea, n-a putut să-și voteze președintele lor. Și atunci m-am bucurat enorm. Am crezut că acolo se termină, se sfârșește istoria Partidului Comunist în Republica Moldova. Deci nu a fost așa. Oameni buni, Voronin a ajuns în Parlament, stă la 82 de ani și acum a stat până în prezent și își mai dorește încă un mandat. Tarlev, care a fost 7 ani prim-ministru comunist, acum este împreună cu Voronin. Irina Vlah, care a fost Bașcana Găgăuzici, care a fost în Partidul Comunist, iarăși este cu Voronin. Igor Dodon, care a ieșit de sub aripa lui Voronin, se întoarce la Voronin. Nu s-a schimbat nimic în ultimii 25 de ani. Se creează impresia că Republica Moldova e blestemată, e un blestem, este un fatalism care planează asupra acestui teritoriu, unde nici de cum noi, intelectualii români și oamenii cu educație, oamenii informați,
ne dorim să accedem în spațiul civilizațional european, noi unioniștii, prin unirea cu România, mereu constatăm că ne pomenim în minoritate. Și este mare această tragedie. Vreau să vă spun și de ce. Pentru că în cei 34 de ani de existență ai Republicii Moldova, aici politicienii care se consideră pro-europeni n-au pus capăt dezmățului comunist. Iar acest dezmăț înseamnă vestigiile comuniste, mă refer la monumente, tancurile rusești, monumentele lui Lenin, busturile lui Lenin, care sunt împrăștiate prin toată Republica. Și aceste monumente există și în Chișinău, care sunt reabilitate pe banii noștri publici, în loc să fie distruse, aruncate în aer, duse undeva la capătul orașului să nu mai existe, ele continuă să sfideze privirea noastră atunci când trecem pe lângă ele. Să știți că într-un stat care pretinde a fi independent și suveran, care nu a pus punct acestei ocupații sovietice, care mai persistă și mai domină prin simbolurile sale, noi nu avem șanse să ajungem la normalitate. Nu avem șanse să ajungem la normalitate. Nu avem șanse să ne integrăm în spațiul civilizațional. Și Rusia, prin agenții săi de influență, și atunci când spun despre partidele ruse și liderii lor, îmi dau bine seama că ăștia sunt nepoții, strănepoții, copii, cozilor de topor, care i-au trădat pe bunicii noștri, care au făcut listele de deportări, care au făcut foamete organizate pe teritoriul Republicii Moldova, fiindcă ei au trăit bine în toate timpurile. Deci ei au trăit bine în timpurile celea și au trăit bine pe timpul comunist și acum copiii, nepoții acestor cozi de topor, care nu s-au mai terminat, care continuă să existe, ei ne dictează realitățile și soarta. Și, din păcate, guvernarea PAS, partidul Maia Sandu, nu a avut suficient curaj ca să pună capăt acestui dezmăț. Continuă propaganda prin tot felul de publicații pe hârtie, online, o propagandă țintită împotriva realităților. Eu sunt imună la această propagandă pentru că am discernământ, dar nu toți oamenii pot așa, pentru că nu au aceeași educație, nu au aceeași informare, ascultă ceea ce nu trebuie să asculte, privesc TikTok-ul, moldovenii stau pe TikTok, acolo toate prostiile de pe lume sunt difuzate. Deci această mașinărie diabolică nu a fost stopată, nu au fost pedepsiți. Văd că o știre de ultimă oră ne anunță că Maia Sandu le-a retras cetățenia a 5 cetățeni ai Republicii Moldova care s-au înrolat în armata aceasta a rușilor din Transnistria. Vreau să vă spun că ei sunt mult mai mulți, dragi privitori. În regiunea secesionistă din stânga Nistrului sunt circa 300 de cetățeni ai Republicii Moldova și eu nu știu dacă sunteți la curent, toți acești cetățeni au nu doar cetățenia, dar și documentele Republicii Moldova gratis, pentru că beneficiază de gratuitate. Noi, cetățenii Republicii Moldova, între Pruci și Nistru, nu beneficiem de această gratuitate. Acum se schimbă buletinile, poate un anumit număr și vor avea buletine noi de tip nou gratuit. Dar cei din stânga Nistrului mereu au primit aceste documente gratis. Și acum stăm și ne gândim aici, din ăștia 300.000, spuneți-mi, vă rog, câți din ei sunt pro-europeni? Clar că sunt foarte puțini, foarte puțini. Și cu siguranță că vor fi incitați să participe la alegerile din toamnă. E un dezmăț rusesc aici pe teritoriul Republicii Moldova. În Piața Marea Adunării Naționale, la 2 duminici la rând, au avut loc concerte cu artiști ruși aduși de usatăi. Bine, înțeleg că ce bani i-a oferit Piața Marea Adunării Naționale, dar am înțeles că nici guvernul nu s-a împotrivit să fie invitați acești artiști. Au intrat nestingerit prin aeroportul internațional Chișinău. Avem relații diplomatice cu Rusia, mai suntem membri în CSI, nu introducem vize pentru ei și după aia ne plângem, vai, război hibrid. Eu înțeleg că atunci
când deții puterea absolută, pentru că 63 de mandate e putere absolută, e o putere absolută, dragi privitori, și puteau să facă multe lucruri, puteau să facă extrem de multe lucruri pentru ca rușii să nu mai continuă acest dezmăț. Deci fie că instituțiile coercitive sunt depășite și nu reușesc, fie că nu au personal, fie că nu au voință, fie că și ei sunt la cheremul rușilor, dar nu au desfășurat o luptă adevărată, așa cum, de exemplu, desfășoară Ucraina. Ucraina, în aceste momente de răstriște, duce și război fierbinte, 800 de kilometri de front, dar și război intern, pentru că la fiecare pas sunt demascați, arestați, trădători care duc război intern împotriva Ucrainei de partea Rusiei, organizează acte teroriste, de sabotaj și așa mai departe. Deci Ucraina luptă cu corupția, luptă împotriva corupției și pur și simplu sunt foarte admirativă pentru ceea ce reușește să facă Ucraina pe timp de război, pe când noi, având pace, nu putem să punem capăt acestui dezmăț rusesc care continuă și personajele profasciste, pro-Kremlin de la noi, care au primit interdicție în UE, ele sunt bine mersi în Republica Moldova, se înregimentează în blocuri electorale, partidele lor vor fi admise la alegeri. Păi cum vreți noi să câștigăm aceste alegeri? E prea puțin și eu cred că, dragi privitori, concluzia pe care o fac eu este că Republica Moldova este sortită să se zbată într-o mucirlă în care nu s-a pus punct problemei identitare și în ajunul fiecarei runde de alegeri, fie prezidențiale, fie parlamentare, fie locale, mereu se va zbate între această decizie cu cine va vota cetățeanul Republicii Moldova, cu descendenții cozilor de topor, cu descendenții trădătorilor care împreună cu rușii au organizat foamea organizată, deportările, au omorât, au ucis, sau cu oamenii inteligenți, deștepți, vizionari, cei care știu că doar unirea Republicii Moldova cu România este soluția unică, este salvarea noastră, mântuirea noastră pentru a pune capăt acestor nedreptăți. Tot felul de reforme promise, că vom face asta, am adus asta, nimic, dar absolut nimic nu ne va scoate din această fatalitate, din acest fatalism, din acest blestem în care se zbate Republica Moldova ca o bucată din fosta Basarabie în timp de 200 de ani. Aceasta a fost ediția de astăzi. Dragi privitori, nu uitați să puneți un like, să distribuiți acest material și să contribuiți la promovarea ideilor corecte. Să vă informați corect, să nu vă informați din surse care nu sunt demne de încredere. Pace tuturor, sănătate multă și aveți grijă de dumneavoastră și de familiile dumneavoastră.